Salutare tuturor și bun venit la încă un video. Avem aici, uite, am primit o baterie. E o baterie. Să vedeți despre ce e vorba. Asta e un capăt. Așa. Asta ar fi celălalt. Da? Așa. Aici avem și o pentru brichetă. Asta ar fi partea de inversor. Da? Și asta ar fi cutia principală. Am primit cadou. Spus că nu mai funcționează. L-am descomplectat tot să văd ce problemă are. Și bateria era prea descărcată, 3,4, și pe aici se încarcă normal, da? Primul ăsta. Se pare că electronicul nu mai vrut să încarce pentru că era prea descărcată și am hotărât să folosesc un încărcător de baterie de mașină, da? Cu care se pare că reușește. S-au încărcat bateriile aproape. Urmează să o montez la loc și să vedem dacă funcționează. Deci asta a fost problema. Bateria descărcată prea tare. Da? Aici avem plusul, da? Principalul plus, și aici avem minusul principal al bateriei. Am legat pe direct, da? Să încărcăm cu încărcătorul și se pare că dă rezultat. Da? Haideți să vedem. Avem aici plusul. Prima baterie. A doua, da? Și acum urmează ultima baterie, da, de aici. Da? Deci sunt în regulă. Vor fi montate și da, hai să măsurăm totalul încă o dată al bateriei. Aici avem, da? De pe borne. Punem pe pauză și revenim. Avea doi bureți aici de fixare. Să vedem cum o punem. Am fixat bateria, da? Are aici niște șurubele. Vedem dacă se vede. Uite acolo jos, ele negre. Fixat ca să nu cadă, da? Se vede? Fixă. Și o să punem acum și partea de inversor. Deci are o putere undeva la 300 de W ce poate să producă.
Avem aici ceva date și o să-l montez și revin. Vedem ce iasă la urma urmei, da? Uite aici așa vine pus pe baterie. Pe aici trebuie să scoatem niște mufe afară. Aici. Asta mare de conexiune, da? Pentru inversor. Este un XT90. Și vedem și restul. Da? Inversorul comunică. Am măsurat și aici pe ieșire. Putea să verificăm să vedeți. Să vede ecranul, da? Voltajul care îl primim din baterie. Plus la plus, minus la minus, da? 1204. E bun? Am să le montez aici, să le fixez și vedem dacă la urmă reușim să-l pornim. Da? Facem un pic de loc. Să-l băgăm în cutie, să-l fixăm. Da? Și să vedem ce rezultat obținem. Dacă pornește și e din nou funcționabil. L-am fixat și pe inversor, mini inversorul, da? 4 șuruburi aici în colțuri. Da? Putem, firul ăsta cred că trebuie să-l las aici. Ia să vedem pe unde îl putem scoate și revenim. Bun. Conectat și capătul ăsta. Să vedem acum dacă pe aici îl putem băga. Pe asta partea corectă. Să-l punem înapoi la loc. Da? Să vedem dacă potrivește. Aici are niște șurube de fixare. Piciorușele efectiv, jos. Are și ventilator. Da, deci ăsta ar fi un capac pe o parte și aici ar fi următorul. Da? Vedem imediat. Revin. Am revenit. Da? Am montat un capăt. Urmează și celălalt. Facem conexiunile și vedem ce rezultat obținem. Dacă funcționează sau nu. Da? Și cum vine proba decisivă. Uitați. S-au prins LED-urile, da? Le putem monta la loc. Punem măcar două șurube pe el, da?
urmează să-l întoarcem, să vedem dacă și inversorul funcționează din el, dacă primim curent. Da? Să-l întoarcem, pornim. Avem beculeț, da? Să oprim înainte. Optim. Curent este, funcționează sau mai are încă ceva problemă, nu știu. Oricum era undeva ceva chip încins pe plăcuță, am văzut. S-ar putea de acolo să aibă ceva probleme. Să opresc să vă arăt imediat. L-am pus și l-am încărcat cu încărcătorul lui ca să-și facă o actualizare. Ceva soft probabil înăuntru în el. Dar încărcătorul arată acolo, e LED-ul verde. Îl scoatem. Da, s-a pornit. Că este pornit. LED-ul funcționează. Așa. Să vedem partea de inversor, dacă o pornim, ce face. Da, avem bec verde acum. Punem aici încărcătorul ăsta cu care l-am încărcat. Se pare că funcționează. Să revin cu un încărcător de baterie să vedem dacă încarcă ceva. Bun, am adus aici un încărcător. Da? Facem testul. Am dus și o baterie. Se pare că încarcă. Deci, reparația a avut succes. Salutări și sper să revin cu încă ceva video interesante pe viitor.